Balta Vrăjitoarelor, un loc plin de misterii și legende urbane. Aici se spune că a fost chiar decapitat Vlad Țepeș. În această baltă se spune că vrăjitoarea atotputernică Ana Boldu din pădurea Boldu Crețeasca, stătea în apropiere de pădure, a făcut un pact cu forțele întunericului să-și păstreze puterile și după moarte și a aruncat un obiect în baltă și cine îl scoate acel obiect își va pierde viața. În același timp, o fată, Maria, a încercat să-și recâștige iubitul, probabil a părăsit-o, a încercat să-și recâștige iubitul și a fost la această vrăjitoare cu un obiect al lui. Aceasta, în același timp, când a încercat să-și recâștige iubitul, a fost atrasă de baltă și s-a înnecat acolo. Se spune că în nopțile cu lună plină încă se aud țipetele Mariei sau un cântec trist. Destul cu legenda, hai să trecem la investigație. Noi am plecat acolo pe zi, dar s-au întâmplat foarte multe lucruri. Așa că nu uitați, bă, viețile mele, dați și voi un subscribe și vă las cu clipul în continuare. No, bun, bă, fraților, suntem în drum spre Balta Vrăjitoarelor, cum v-am promis în clipul anterior. Și, cum vroiam să vă zic, nici n-am ajuns bine la baltă și deja avem activitate. Ia arată-le aici. Am venit dintr-un loc întunecat, adunăm energie, ai impune, dispărut, gaură, Ana, alături de tine, por. Am întrebat cine-i cu noi și a răspuns Ana. Și la balta asta se spune că o vrăjitoare foarte puternică, Ana Boldu, și-a dat puterea unei energii întunecate ca să o păstreze după moarte. Și de aia vine și numele de Balta Vrăjitoarei. Și mai este o poveste cu o fată, Maria, care a încercat să facă un ritual să-și recâștige iubitul care a părăsit-o cel mai probabil. A aruncat un obiect în apă și a intrat și ea. Ce a zis? Sunt foarte amabilă, probabil din cauza faptului că am întrebat dacă este în regulă să mergem la ea, eventual. Ideea e că noi avem rugăm. deja activitate și nici n-am ajuns la baltă. Suntem în drum spre baltă. Deci mă bucur că sunt amabilă și Avem lumânările cu noi. o să ne rugăm puțin pentru O să Ana. facem același ritual ca în partea cealaltă la Doftana. Ideea e că în balta asta se spune că nu beau animalele, nu i-a descoperit nimeni în fundul. Canal. Da, canalul de YouTube. Să dați subscribe. E cu noi Ana. O să revenim cu update direct de la baltă. Nu ești în regulă. Să spunem câteva întrebări. Ucidere. Ce a zis? Ce a zis? Ucidere! Ucide-te! Că tocmai ce am zis de povestea lui Maria, care a murit în baltă. Da. Și se spune că sunt... Cred că asta a fost Maria. Ucidere. Mă, alt de Este Mai- Maria cu noi, nu este Ana, este Tocmai Maria. ce le-am zis intro. Și le-am povestit de legendele de pe aici. Deci e posibil să fie Maria cu noi. Așteaptă. Că i-am povestit numele. Așteaptă și las-o să spună ceva. Bă, da, parcă s-aude. Vezi cum s-aude? Zici că suntem la mare. Zici că s-aude mare în jurul nostru, vezi? Cred că noi suntem. Da, mergem să investigăm. Îmi place că confirmă. Ia stai pe loc să le arăt și lor. Vrei să spui că Stai pe loc. Stai un pic, uite-te aici. Vrei să spui că Maria de care noi vorbeam mai devreme nu s-a sinucis, ci a fost ucisă? Din ce am înțeles și eu, a fost ucisă. Acum, nu știu ce să zic. Să sperăm că nu iau iar un atașament. Aia mai lipsește. Că am mai luat unul. Nu, Eu mă gândeam să luăm apă din baltă. nu, Și la balta asta se spune și că Vlad Țepeș a fost decapitat. nu. Însuși Dracula a fost decapitat. Nu este voie să iei nimic. E ca un mormânt. Deja te-ai speriat un pic. Nu, dar este ca un mormânt. Și poate confirma, dacă e cu noi, poate confirma faptul că... Aici este. Asta este. Este ca un mormânt. Nu ai dreptul să iei ceva. No, bun, bă, fraților, am ajuns și noi la baltă.
balta vrăjitoare, cum am zis și în legende, aici zice că a fost decapitat și Vlad Țepeș. Dar nu mi se pare ca în... Bine, sunt foarte mulți țânțari. Și mi se pare ciudat, e o energie ciudată aici. Ce am mai zis pe Spirit Talker? Îngheța lor, posibil se referă la faptul că de fiecare dată când a venit cineva aici a fost blocat. Cum am fost eu acolo până să vin? Posibil. Eu parcă mă ține ceva pe loc. Mai bine ai grijă. Mai bine ai grijă, Exact. da. Mersi de confirmare. Ia, Da, eu am întrebat-o altceva, de aceea nu te-am... dă-mi... Deci nu te- Nici n-am întrebat cum am rămas eu cu alea blocat și... Ascultă, mai devreme am întrebat în felul următor, dacă cumva este în regulă să vorbim cu ea printr-un ritual. Păi da, de ce exact tremur cum am așa? vorbit Tu vezi pe că eu data tremur? trecută. Da, nu știu. Și mi-a Bă, spus sunteți mai cu bine- mine, dacă nici eu nu mai sunt magnet de paranormal, nu mai e vreunul pe lumea asta. Dacă din partea elaltă am luat spiritul cu noi, Asta pentru că ți-am spus să nu să nu ce? treci peste linia mea și ai trecut peste. N-am trecut peste linia ta, că n-am văzut nicio linie. Nu ai văzut linia, eu am văzut. Mă, nu mi se pare așa, wow. Este că ce face el? Sunt dominant, pisi. Da, ești dominant. Este greșit. Tot ce face el este greșit. Bun, revenim cu update dacă mai avem activitate. Să ne punem și noi să facă ea de fapt ritualul, îl face acolo și Am să vă rog frumos să luați aceste când suntem gata să începem, lumânări din Pepco, să le... nu mai face reclamă că nu mă sponsorizează nimeni. să le decojiți de aceste ambalaje de 4 lei. Când terminăm și așezăm tot, revenim. De-abia m-am Bun, ea face aici vrăjile ei, portale ce face. Aici am vrut să opresc ăsta, a zis nu dezactivați acest dispozitiv. După am vorbit despre Vlad Țepeș, cum ar fi fost executat aici și a zis îngropat. Uitați că a zis și el, am fost executat. Ele iau alte forme. Ce am întrebat mai devreme? Dacă e o femeie Ferestre. aici. Nu, de ferestre, ai întrebat dacă sunt portaluri. Deci nu este vorba despre un portal. Băi, ciudat că răspunde pe fix. Cristin? Cred că Or fi creștin. creștin, la asta s-o referi. Creștin. Mă, nu știu. Hai, fă-ți Mojo Jojo acolo. Nu ești amuzant deloc, să știi. Și ideea e, hai să facem o dată dacă vrei să pleci. Că tu ești singura care vrea să plece și deja mie mi-e cam rău. Eu aștept să fac treaba. Eu zic să facă mai seară, mai întuneric. Eu aștept să-mi fac treaba. Am văzut o pasărică. Ideea e, degeaba ai văzut o pasăre dacă nu... Mă, tu vezi că sunt o grămadă de țânțare albine, uite și pe acolo nu știu dacă se vede. Ia stai să pun eu telefonul ăsta undeva și să mă așez jos că... Recunoașteți. Ce să recunoaștem? Că ești aici cu noi, Ana? Sau Maria? Ce să recunoaștem? E a doua oară când zice recunoașteți, parcă, nu? Sau e fix Vlad cu noi? Da, ai mai întrebat asta odată și a zis că sunt o femeie. Păi da, dar nu văd logica. Și eu nu-ți văd ție logica. Te zici de Ana mai devreme. Bun. Hai da. Da? O să răspundem. Sper că mi-am luat destul de... pornesc chiar spiritul. Deci mai am chibiră. Da, sper să nu destul. Mai e un chibiră ce ales, nu? Da, adus. Avem spiritokerul, e timpul de investigație. Hai. Momentan văd că nu e atins de nimic.
Ce? Ăla altul avea o linie înainte, cum are. Eu cred că interferează cu balta. Nu știu, vedem. No, bun, am pus telefonul aici. Am vrut inițial să-l opresc. Am zis nu dezactivați acest dispozitiv. Și după am vorbit despre Vlad Țepeș, cum a fost executat aici în baltă. Și a spus Și a că e o spus femeie. îngropat. Am întrebat dacă el e. A zis recunoașteți. Și acum ultimul mesaj a zis sunt o femeie. Deci sunt șanse ca Ana să fie cu noi. Fereastră. Ce legătură are? E o femeie la fereastră? Nu. Sunt șanse ca Ana să Te fie referi cu la noi un portal? sau... Poate să fie fereastra portal? A, ce faci tu aici? Deci son of a bitch. Ce faci tu aici să fie un portal? Vezi ce mai eliberezi și de pe aici, că de partea elaltă... De data asta, dacă mai faci mișto, eu nu te mai salvez cu nimic. Absolut nimic. Să fii sănătos, nada. Să înceapă investigația. Tot rubeți. Dacă te făcut? putuli, ar fi bine. Hai să începem. Așa că potulește, te rog frumos. Bine. Bun. Uite, pasă. În apă. Uite, bea apă. Bă, dar băgat eu cu în apă. Bă, da, bea apă. Uite, Ce pasăre e? E pasăre, dar nu uita. uite, bea apă. Să bea mă, pasă. Dar las-o naibii de pasăre, hai, dă drumul la ritual, la portal, la ce dai drumul aici. Coaie, îmi bag pula în ea de filmare. O să tai de ea. Deci chestia aia cu animalele nu cred că e chiar atât de real. Cred că balta în sine nu e așa de real, că mie mi se părea mai mare. Mm. Mă rog. Și nu plină de beții. Păr blond. Îmi plac mie blondele, da. Păr blond, da, păr blond. Bun. Închidem ochii. Din momentul ăsta, orice entitate ar fi aici, nu are voie să ne atingă, să ne urmărească, să ne lovească și orice Vă altceva urmărim pe toți. în afară Ai auzit ce de a ai zis? vorbi cu noi. Punct! Nu are voie să ne urmărească. Aici, da, puteți să ne vedeți. Mi s-a părut. Dar nu aveți voie să veniți cu noi. Negativ. Ok. Bă, mi Nu se- aveți voie să veniți cu noi orice ar fi. Indiferent de situație, orice entitate, orice suflet, orice spirit, nu are voie să se atingă de noi, să ne rănească sau să ne urmărească. Ok? Lăsând negativul, nu are voie să ne Gata? urmărească. Sau să ne posede. Sau să ne posede. Nu aveți O voie să să luăm ne... vreun atașament. Asta i-am spus și eu mai devreme. Sau să ne posede. Nu aveți voie să ne posedați pe niciunul de noi, nici să ne atingeți, nici să ne răniți, niciun negativ, vă rog frumos. Punct. Mi s-a părut amuzant că nici n-ai terminat de zis. Vă urmărim pe toți. Să nu ne urmăriți și a zis vă urmărim pe toți. Vă urmărim. Câți sunteți aici? Și după ei zis, dar după a zis instant când ziceai tu, Da, negativ. ei zis tu să nu ne răniți, parcă a zis și a zis negativ. Sau nu știu ce ai zis. Cum ai zis, Nu după ce mai e să țin. nu vă urmărim. Nu mai țin minte. În partea aceea în care am spus să nu se atașeze de noi, să nu Da. ne urmărească. Vezi să tu că e ciudat? Ziceai că aplicația asta e fake. Acum ți-a dat două răspunsuri, unul după altul, în timp ce ziceai tu ritualul Avion. tău. Da. Exact. Da, Wizard. asta mi s-a părut criminal. Nu ne urmăriți, vă urmărim pe toți. Vă rog, negativ. Na, joacă-o pe asta. Asta a fost funny. Harriet. Harriet e și ea cu noi. Ne-a dat numai nume până acum. A zis Alma, cum a zis? Elizabeth, parcă? Ana, Da, mă Nu, rog. Ana a zis la început. A zis Alma, Donald, da, mai fost un nume. Lorraine, parcă? Sau Loret, ceva de genul.
Mă Bun. rog, am văzut că a dat pogrom. Ori fi persoane moarte. Nu știu. Au. Da, și nu neapărat moarte aici. Au. Ce? Nu ar fi moarte în pădure. Posibil. Posibil. Sau Și au acum, ajuns cumva și acum aici. să zic că urmați voi, aș râde. Sau au ajuns Să nu cumva o aici, că e medici posibil asta. să fie balta asta un portal. Da, s-au teleportat. Mă rog. Frate, ai mai eliberat unul de la Dostana. Ăsta e un portal ce faci tu aici. Mă rog. Dacă au venit unii cu tabla Ouija pe aici și au făcut... Uite, de fiecare dată când ai un răspuns pozitiv, am să te rog frumos să stingi acest băț. Când ai un răspuns negativ, am să te rog frumos să-l lași să ardă. Bun. Așa, ca prima întrebare. Sau dacă e cineva cu noi aici, Asta vă Ana, de exemplu, sau Maria, poate să stingă o lumânare. Da, Și vântul nu bate deloc aici. Cald? De la lumânări, că am zis eu? posibil. Da, că e cald. Nici nu te-a... Este cineva aici cu noi? Este un da. Ai zis că dacă le stinge sunt da și dacă le lasă să ardă nu? Da. Și o să las pentru fiecare întrebare, răspuns, întrebare, răspuns. O să las aici bețele ca să nu ne încurcăm în întrebări și răspunsuri. Este Ana sau Maria aici cu noi? Păi ne de unde să știi, mai bine trebuie de pe fiecare în parte. Nu vrea să mi se... Nevermind. Bine, hai să punem o altă întrebare. Este Ana aici cu noi? Cam arde. Asta e nu. Asta este unul. Da, eu nu. Mhm. Este un nu clar. Bun, deci Ana nu e cu noi aici. Că încă arde mult și bine. Și nu bate vânt. Întreabă dacă e Maria sau Vlad. Dar gen întreabă separat. Da. Că dacă zici amândoi, nu ne dăm seama care. Este Maria aici cu noi? Dorothy. Dorothy. Dorothy este cu noi. Când să stinge ăla? Este Dorothy aici cu noi. Cine-i Deci Dorothy? este o femeie aici cu noi. Dora exploratoare. Da. Mă înțelegi. Mă înțelegi. Ok, deci am înțeles. E o femeie, clar. Este Dorothy, este o femeie. Acum să vedem ce faci, Dorothy. Ce faci tu, Dorothy? Chiar crezi că e? Hai să aflăm. Poate Este răspund. Dorothy aici cu noi? Mm-mm. Nu. Da, că e Vlăduț. Dar atunci Parcul de distracții prinde viață. N-avem paradis aici. Ba da, ba da, ba da, ia o logic. Ce face ea ci cu luminițe, cu alea? mai devreme a spus că este o Dorothy. Acum am întrebat dacă este Dorothy. Ne-a spus un nu. Asta este un nu foarte clar și Eu apăsat. cred că e fix Vlad cu noi aici. Sau de fapt nu. Ea ți-a zis la mă înțelegeți că e o femeie. Ai zis tu, e o femeie aici cu noi? Dorothy, gen, n-ai apucat să termin de zis. Nu, am zis, este o femeie. Și a zis mă înțelegeți. Deci este o femeie. Dar cine e? Să înțelegem că ești o femeie. Copii. Un copil? Nu e o femeie, e un copil. O fetiță? Este o fetiță aici cu noi. Asta este un da. Da, văd că nu arde deloc. S-a oprit acolo, gen. Da. Dacă Deci este o fetiță aici cu noi. mai poți vorbi în dispozitivul ăsta? Poți să-ți iei energia din el? Să ne mai spui ceva? Copii. Copii. Sau avea treabă cu copiii, dar au trecut mai devreme pe aici? Au trecut Eu- niște copii pe aici. Eu cred că este vorba de o fetiță. Ori o fetiță, ori copiii ăia, dar au trecut mai devreme niște copii cu bicicletele fix pe aici, pe lângă baltă. Da. Dar ce legătură, ce relevanță ar face cu ei?
Nu știu, ori Eu o întreb- fetiță. Eu întrebam dacă este o femeie, practic. Și a spus copii, ceea ce înseamnă că este o fetiță. Ulterior am întrebat și după ce am întrebat chestia asta s-a stins. Bun. Deci probabil e o fetiță cu noi. Mai cu întrebare. Nu, bine, are sens și cu copiii ăia, dar n-ar avea logică la ce ai întrebat. Da, posibil. Să înțeleg că de la bun început, aici cu noi a fost o fetiță? Da sau nu? Port. Cred că se referă la portal cu portul ăsta, că e a doua oară când zice. Asta este un da. Deci de la bun început cu noi a fost o fetiță. A fost un copil cu noi. A murit un copil aici. În legendă nu știu. Dar probabil Maria s-a auzit ca un tunet. Nu au un băbătai acolo. În Partea legende, zice că Maria pentru iubitul ei, dar eu nu văd logica, gen, mă gândesc că era copil. Sa Sau poate legenda. Am întrebat mai devreme dacă e Maria și a spus Dorothy. După am întrebat, mă rog, Dorothy a zis ceva, mă înțelegi, când a zis dacă e o femeie. Un avion. bun. Deci ar fi o fetiță aici cu noi. Da, aparent este o fetiță aici cu noi. Întrebarea e, da, portul ăsta, eu mă gândesc că se referă la portal. A zis, cred că de spiritogărul a zis de vreo 5 ori treaba asta cu portul. Portal. Mm. Mai mult are sens așa, că nu e niciun port. Eu vreau să știu dacă acea fetiță, deci a răspuns cu da, dacă este o fetiță. Acea fetiță, tu ai murit aici, în pădure? Nu vreau să vorbesc. Nu vreau să Nu vorbesc. vreau să vorbesc. Na, Nu vrei să mai vorbești cu noi, să înțeleg că te-am supărat. Te-am supărat cu ceva de nu vrei să vorbești cu noi? Dacă da, știi ce ai de făcut. Nu, n-ai supărat. N-am supărat cu ceva. Mai poți să spui energia în dispozitivul ăsta de aici? Să vorbești cu noi? Asta este un nu clar. Bine, un nu așa și așa. Sau poți stinge una din lumânările aranjate aici? Să ne arăți exact că ești cu noi, să ne dai un semn clar? Este cu noi, dar nu vrea să vorbească Iată, cu așa că noi. nici n-am terminat de zis și uite cum fac lumânările. Deci că bate vântul în ele și nu bate vântul. Și să aud chestii, da. Dărâmături. Eu nu am menționat că nu poate atinge lucruri din jur. Da. Am zis doar să nu ne atingă pe noi. Eu cred că ăsta a fost semnul pe care tu l-ai cerut. Acele dărâmături din partea aia care se tot auzi sau voci. Oare sunt oameni? Nu, Înfricosator. Da, e înfricoșător. Da, să știi că. eu cred că a fost o vedere. Da, mă, dar să auzeau voci. Și încă se aude ceva în partea aia. Top. Top? Adică sus? Să nu fie vreo veveriță, cum ai zis tu? El. Ne mai poți da un semn clar că ești aici cu noi? Sau să spui energia în dispozitivul ăsta, să mai vorbești cu noi? Tocmai a spus că nu vreau să vorbesc. Cred că vrea mai degrabă să ne dea semne. Mă rog. Auzi ceva din partea aia. Ce? Du-te și vezi. Dacă Păi te nu, că eu duce, mă duc. dacă te duce, du-te și vezi. Eu nu mă mișc de ce. Nu mă duc, mă, până întreabă. Dar cred că e ori o veveriță, ori ceva, altceva nu pot să... Ceva mic, oricum. Bă, ia faceți liniște un pic. Mă concentrez la auzul de șoim. Eu cred că sunt persoane. Da.
Da, ce să mișca cu alea am auzit aceea. Să mișcă ceva în spate. Și tu ai auzit în spate? Oprește-te din aur pe chestii. Mergi, dragule, și verific. Mergi tu acolo, merg eu acolo. Uite măi, o veveriță, fix ce ai zis tu. O vezi? Da, ia văd. Și eu n-am văzut nimic. N-ai știut unde să te uiți. Zgomot. Da, vin și copii. Da, vin Zgomot. niște oameni. Să aud Ok. zgomote. Sunt copii de mai devreme. Hmm? Sunt copii de mai devreme. Care se uită la noi. Oare ce fac ei acolo? Să dea un subscribe. N-ai să vezi. Dacă vin în coale zic. Bine. Să dau un subscribe. Ce? Să dea un subscribe. Planuri. Da, am planuri mari cu YouTube-ul ăsta. Da, e planul mare. Hai, te-ai oprit iar? Ești supărată pe noi, de nu vrei să vorbești cu noi? Asta e un da. Sau un nu. Vărcălicăre. E un nu. Deci supărată nu este pe noi. Mhm. Lasă să ardă. Până nu mi-ar de mie degetele. Cât îl mai lași să ardă? Până când vrea el. Andra. Andreea? Andreea. Ăsta e singurul nume. Ana și Andreea sunt singurele nume românești de le-am primit, poți să zici. Da. Nu prea pe dacă e Andrei aici cu noi. Este o Andreea aici cu noi. Așa o chemau pe fetiță? Posibil. Nu. Nada. Asta este un nu. Ce aș putea să o întreb pe Îți fetiță? poți pune energia și să stingi una din lumânările astea? Nu cred. Nu cred. Sau poți face un zgom? Experiment. Experiment. Testează-mă. Au. Nu Bun. mă face plină. Îți testezi limitele. Poți stinge una din lumânările astea? Îți poți lua energia din dispozitivul ăla, din cameră de acolo, din telefonul tău. Eu nu cred. Sau mai poți vorbi cu noi prin dispozitivul ăsta. Sau să faci zgomote mai puternice. Eu cred că ne-a părăsit și Ana, ne-a părăsit și Maria. Parabe să sunt. Ce sunteți voi? Da, dar vezi cu zgomotele ce am zis eu, vezi că s-aud mai tare din partea asta? Ce? Și e aceeași veveriță. Da, Sau e o ce, veveriță. că a sărit de acolo, a ajuns aici, acum s-a întors înapoi acolo. Da, da, e o veveriță, nu un spirit, nu un suflet, nu... Necromant. Cromant. Nu mai țin minte ce înseamnă necromant. Ceva oricum cu morții. Dacă e să ne luăm după Caută jocuri, și tu pe net. dacă e să ne luăm după jocuri, un necromant e cineva ce învie morții, cum ar veni. Da. Nu are net. Așa nu are. Nu am decât să dau așa și să caut. Arade. Râde. N-râde. Râde de tine. Nu, asta cred că înseamnă. În jocuri, cel puțin un necromant învie morții, efectiv. Da, și eu ce crezi că fac acum? Învii morții? Nu, tu deschizi portale. Da, șută în mie. Comun. Văd că vrea Tu să cu gura vorbească. ta ai zis că ăsta e Nu, portal. nu vrea să vorbească cu noi. Nu vrea cu tine. Bine, mă. Ce? Vorbește cu ea. Pune întrebări. Nu o să vrea să vorbească cu tine. E Vlad aici cu noi. Nu, Ce fac? Îl las ardă sau îl sting? da.
îl las să ardă singur. N-ai răbdare. Semn! E semn! Nu, dar n-ai dat drumul. Trebuia să-i dai drumul, dar nu este. Au apărut 3 vieți pedale. Nu o să vină încă. Stai liniștit. Dorin. Dorin? E acasă. Nu așa cheamă pe unchi. E acasă. E acasă, da, unchi. Where? Ce oameni? Dumnezeu. Da. Dar E cu noi? Ana, ești aici cu noi? Eu nu. Deci eu nu, că nu arde. Tu nu vezi unde e flacăra? E flacăra sus, uite unde a ars. Doar acolo. E nu sau da? Eu zic că nu, dacă tu crezi că e da. Mai punem o dată întrebare. Ana, ești aici cu noi? Cu tine nu cred că vrea să vorbească. Asta este un da. Na! Înseamnă că s-a întors. Înseamnă că poate Ana vrea să vorbească cu noi? Eu cred că nu vrea să vorbească cu tine în general. Ai vreo putere, ceva? Bine, ai putere să le faci rău. Ia Nu întreabă. vrei să vorbești? Simte, vezi? Te simte. Nu vrei să vorbești cu mine? Hai că fac eu ritual aici cu beții. Ăsta e, da? Nică nu arde. Nu, asta este un nu. Eu văd că Nu nu vrea arde. să vorbească cu mine. Mm. Am văzut. Să uită oamenii la noi, zici că suntem nebuni. ce fug oamenii ăla, că nu au venit să lumână să cunoască. Da, chemăm spiritele. Să-i bântuie. Ce-au fi zis și oamenii ăștia? Au și nebuni ăștia. Vreau să vină să stea aici. Să Nu stea vrei să să ce? vorbești cu mine, nu. Dar nu știu dacă se referă la un... Nu vrei să vorbești cu mine, nu. Da, Asta vrei să vorbești a fost cu mine, un nu. S-au întrebat, nu vrei să vorbești cu mine? Și a zis nu. Nu, am întrebat, vrei să vorbești cu mine? Că nu mai țin minte ce am întrebat. Da, cred așa e, că- întrebat, vrei să vorbești cu mine? Și a Am zis zis nu. Sunt la pace. E pe pace. E Te pe pupăm, te respectăm. Vrei să faci vreun rău, vreau unuia dintre noi. Deci și asta nu vrea să mi se aprindă. Bine, tocmai a spus că e pe pace, așa că nu știu de ce dracu m-ai întrebat. Că asta este un... E logic dacă a zis treaba asta. Bine, o să te Întreabă las dacă vrea să intre sau nu în baltă. Nu, întreabă dacă vrea să vorbească doar cu unul dintre noi. Ok. Vrei să vorbești decât cu unul dintre noi? Asta este unul. Da, dar vezi cum bate flacăra aia? Spre mine. Mhm. De ce arde așa? Că toate au ars normal până acum. Flacăra aia, uite, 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 uite. Ce Bate poți spre să- tine. Cu mine vrea să vorbească, nu cu tine. Deci nu știu dacă e un nu, e cam un da spre tine. Băiatul din dreapta mea te-a supărat? Stânga. Este dreapta. Pe dreapta sunt eu. Da, din dreapta. Hai. Să vedem dacă este un da sau este un nu. Nu. Este un nu. Uite-te unde arată flacăra. Bate vântul spre Da, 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 bate vântul acum, nu? Asta e întrebarea. Vă urmăm. Acasă. N-aveți voie să ne urmăriți. Nu aveți voie să ne urmăriți orice ar Oamenii fi. ăia doi la acolo pot să-i urmărești. Am mai luat eu unul cu mine acasă de la Doftană. Da, pe gelul pe care l-am în casă, mulțumesc. Bine, ai zis că nu poți să-i zici numele adevărat.
Nici nu o să ți-l spun. E lucru brigel. Pentru că știi desenele alea Gumball și Darwin? Mhm. E o chestie, e un mit. E în ca care Vladimir, gen, dacă zici... spui numele fantomei, ca în Vladimir. Dacă Dacă zici de 3 spui ori... numele fantomei de 3, fantomei, mă rog, Așa, spiritului, au trecut ciori pe deasupra, de 3 ori, așa. atunci se spune că trebuie să fie acolo cu tine 24/7 și Gen vine după tine, cum ar da. Păi parcă ziceai că ai sigiliu, dar nu mai poate să iasă. Dacă îl Ăla fac e eu așa, ăla e pe ăla al tău. păi și pe ăla nu Casa. Pe casă, uite, pe casă nu e? Sigilul pe casă. Da, am sigilul pe casă. Păi și poate să iasă din el, dacă fac eu În treaba casă asta? nu. Păi vezi? Dar nu mai vreau să bag nimic în casă, mulțumesc. Îl bagi și tu jos. Și tu jos. Nu mai bagi. Că la etajul ăla, E nu? ceva acolo, sunt copii acolo. Nu. Dar de ce mișcă? Ce? Că e veveriță. Ce mișcă, mă? Uite, e și pe aici. auzi. Nu se pare că e o umbră neagră? Nu, se pare. Unde, mă? Acolo în partea aia. Lasă veverița. Ce mișcă? Da, sunt în spate niște oameni. Da, au văzut încă mai devreme, s-au speriat din nou. Hai, dă-i, întreabă. Are- Mesaj. Uite, Mesaj. are un mesaj pentru noi, cred. Ești supărat pe cel din stânga mea? Asta e un da, clar. Ce ai făcut, mă, la Doftana? Am fost eu, acum ești tu? Ne ia până eliminare data Ești viitoare. supărat pe faptul că a aruncat un băț. A avut lipsă de respect, pot Da, să a zici. avut lipsă de respect față de tine. Nu. Ăsta e un nu. Ia uite-te la flacăra aia cum bate. Da, spre mine. Eu cred că tu ai făcut ceva. Eu cred că el a făcut ceva, dar nu știu ce. Am făcut ce s-a supărat pe tine. Uite că sunt aici. Uite că sunt aici. Unde? Prin sunetele astea din jur? Gen că se mișcă animalele și gălăgia și tot? Ce anume? Se mișcă ceva acolo. Da, era Și un nu- moment mai devreme. Nu, lasă copiii, uite aceea, se mișcă ceva. E o veveriță. Uite că sunt aici. Uite că sunt aici. Ana, ești aici cu noi? Nu, Mai devreme era. a plecat. Acum nada. Atunci te băgă la rețea. Suntem cu toții conectați. Amin. Au! E altceva cu noi. Dar pe mine mă doare spatele. Ce pe mine? Ăsta a căzut. Suntem cu toții Dar conectați. pentru ce indică ăsta? Ăla? Mhm. Ăla are treabă cu ălaltul. Cu ce anume? Normal, ălaltul trebuia să aibă primul LED aprins. IMF-ul. Dar când am uite ajuns că la baltă, ăsta, tu vezi că stă acum stins? mai devreme când a spus suntem cu toții conectați, a început să facă așa. Da? Da. Bă, la ăla chiar n-am fost adică, am crezut că așa face tot timpul. Nu, uite, acum merge foarte lent, mai devreme făcea așa. Merge așa. Nu mă întreba. Nu știu, e prima oară când folosesc aplicația asta. Da. Evadare. Au. Să înțeleg că ești... Ah, e un fel de senzor când prinde, când captează gen cuvinte Da. de la ei. Da. Nu vezi Uite, că se vezi? oprește? Acum, nada. Merge mai încet. Da. Ești un suflet. Cred că are legătură când e aproape de el și prinde cuvinte, de-aia se mișcă mai repede. Nu este un suflet. E o entitate demonică. Nu e strigoi. E ceva demonic aici. Mă doare spatele pe mine. Ești un spirit. Rău. Nu. Nu este un spirit. Necro. Ce ți-am zis cu necromancierul mai devreme? E ceva ce aduce morții, gen ceva rău, ceva malefic. Ești o vrăjitoare. Da.
Păi tata, singura vrăjitoare de aici e Iana. De obicei se zice că în zilele de sărbătoare să mai adună vrăjitori să facă chestii și ritualuri. Da, pe aici. în zilele cum sunt sânzienele, aici vin vrăjitoarele să facă ritualuri, da. Sau poate Acum- se referă la tine că ești vrăjitoare. Te-am întrebat de ea dacă e vrăjitoare, nu de mine. Ești o vrăjitoare rea? Nu. Doamne, știu. Te-ai speriat? Nu mulțumesc. Până acum ai zis numai că ne urmărește, că se Că atașează, suntem conectați. Da, nu, nada. Să știi că... Nan, Aici ai parcă ai zis Zapi că poate să-l atingă, parcă zicea la tu. Sau la Hoia Baci. La Hoia Baci. În partea altă. Așa. Nada, nana, ce ziceai tu? Nan. Nan. She's the nan. Sper că nu ești. Mamă, mi se sting lumânările, ești nebun. Dar vântul nu bate. Nu o să mai putem să vorbim mult dacă se sting lumânările. Vântul nu bate. Da, le avem pe astea 3, ceea ce menține deschis. Este în regulă. Ce voiam să întreb? Ești o vrăjitoare bună? Tu vezi că au rămas fixe. Nu ești nici bună, nici rea? E între. Întreabă Da, și dar tu. uite că ăsta începe să se miște un pic mai... De Întreabă fiecare și dată când aprind ăsta... Să mișcă mai repede? Da, uite, deci uite Păi de nu, puțin. eu ăla cred că să mișcă mai repede când prinde activitate mai mare. Da, eu nu fac Nu, nimic aici. Păi nu, n-are treabă cu tine. Eu cred că când vedem ăla că sclipirește pe partea elaltă, IMF-ul, e clar. Bine, cu cât sunt unică mai mult, e activitate mai mare din ce observ. Da. Poți să întreb dacă e ceva demonic? Ești ceva demonic? Stai, da. Ba nu. Eu Și nu. bate spre ăla flacăra. Eu nu. pădure, Sau bate în spatele nostru spre pădure flacăra. Bă, s-a auzit eu acolo mai devreme. Și eu mă auzit. Aveam nevoie la baie, dar nu mă mai duc. De cu mine? nu suntem urâți. Deci n-ai zis. Hai, du-te, Frică de du-te ei în că pădure, că nu sunt urâți, sunt frumoși. Tu fă de cap cu întrebări până ne întoarcem noi. Da. O să pun Eu o să pauză am nevoie. la filmare, luăm o pauză. Bun. Până acum am aflat faptul că este... Lordul Presupun că Întunericului. ceva rău prin Lordul Întunericului. Eram bogat, am 60 de ani. Și au fost lilieci. Un vampir ca miel, Lordul Întunericului, dacă stai să o iei așa. Uite, iar Lilia cu dasul. Unde? Lilieci acum, umblă uite. cam 24/7 pe aici. Uite. Da, Dar tu vezi mă că numai când pomenim de târcoale așa și să învârte deasupra noastră? Da, Uite. dar eu cred că e vorba de un bărbat. Nu, am zis mai devreme, nu e vorba de un bărbat. Edgar, Ba da! Cam ți-a Ba, confirmat. poate. Da, dar mai devreme l-am întrebat dacă e bărbat și a zis că nu. Ești trans? Poate... Poate un strigoi? Am întrebat dacă mai devreme o vrăjitoare și a zis că da. După aceea a zis de un Dacă e un bărbat. spirit. este altcineva. E altcineva? Na! Este altcineva, mă înțelegi? Deci să înțeleg că ești bărbat până la urmă? Sunt mai mulți. 3 de minute o să fie best. Lor, Na! Da, e vorba de mai mulți. Păi sunteți, ok, sunteți mai mulți. Asta cu bețele tale cam dă erori, mai mult are aplicația. Treabă cu noi. Sunteți mai mulți? Bă, au început să audă chestii. Da, au început să audă chestii și ăsta este un da clar. Deci sunt mai mulți. Deci
Poate să fie și o vrăjitoare, poate să fie și un vampir, poate să fie și un strigoi. Dacă ești strigoi, De ce vânzuna pe noi? nu ai voie să ne atingi, nu ai voie să ne urmărești, nu ai voie să te atașezi, să pleci cu noi sau să ne pozezi. Vezi că ea fac ce vor în ce știam eu. Nada. N-ai să vezi. Vă spun eu de ce. Vrea să facă ce vrea el. Vă spun eu de ce. Ia. Ascultăm. Ia uite că ascultă. Ascultă. Nu s-a uitat pe Mhm. și aici acolo. Și în spate. Pentru că în momentul ăsta nu mai poți face nimic. De asta. De ce ai făcut acum? Bă, s-aud chestii mai tare. Da, se aud. E nervos? Da, măi, L-ai supărat? se întunecă. Se aud chestii. Ceasul e 8:21. Bă, noapte nu e, nu pot să zici Nu, noapte, dacă am dar vreo au 20 început să audă chestii când am zis dacă e... Vreți să începem să strângem? Nu, Mai să dacă ești o entitate malefică, poți stinge una din lumânările astea? Îți dăm voie să stingi una dintre lumânări. Dacă ești un spirit, Cere. cere. Știi ce am vrut Te să rog zic? frumos Nu, să nu. stingi o lumânare dacă ești un strigoi. Își cer să stingi o lumânare dacă ești un strigoi. O vezi pe aia din mijloc, abia mai... sunt lilie pe aici. Tot trec lilieși pe aici. Auzi? Ah. Dacă vrei să plecăm, poți să ne dai un semn clar și să stingi o lumânare? Cam bate vântul. Eu nu simt să bată vântul. Bă, și auzi ce faci? E... Bă, lumânare, lumânare. Aia din jumate. Nu bate vântul. E ceva în spate. Auzi ce am spate. Ah. Bă, uitați-vă la lumânarea aia, că se stinge. Aia din jumate. Să înțeleg că vrei ca noi să plecăm. Nu. Da, dar bate spre tine. Cine? Bățu? Mhm. Sunt afară. E afară, mă. Ia Ce afară. vezi afară? Și noi suntem afară. Bă, da, hai, bățu ca bățu, dar ia uitați-vă la lumânări unde bate toată flacăra. La tine. Ești lângă mine? Dă-i mă cu bățu. Ești pe lângă noi. Mamă, s-au auzit pași. S-au auzit pași din spate. Uite băiat. Colin. Ce a zis? Colin. Colind. Colin. Eu cred că colindă pe aici. E posibil să alerge în jurul bălții. Și de-aia se aud în toate părțile sunete. Bă, când am fost eu acolo nu s-a auzit Taci. nimic. S-a auzit un țipăt. În spate. Eu zic că e momentul perfect să plecăm. Da. Mai stăm. Abia acum avem activitate cum trebuie. O ultimă întrebare, pentru că sunt ultimele trei întrebări, pentru că sunt Lasă, ultimele că mai am trei eu bețe destule. bețe. Mai rămâi tu pe aici. La momentul de față, vrei ca noi să plecăm, să te lăsăm în pace? Nu. Au ce arde, că l-ai aruncat și tot nu arde. Tot arde. Da, mă, l-am pus cu capul jos. Vrei să vorbești doar cu unul dintre noi?
Asta este un da. De ce bate flacăra aia spre mine? Vorbește cu el. Ia mă întrebă și tu odată, dacă e flacăra tot spre mine, înseamnă că cu mine vrea. Vrei să vorbești doar cu Nu unul? fiți agitat. Ce-mi place, m-a simțit. Vrei să ne faci vreun rău? Ce întrebări pune ea. Mai ales ție, uite. Să o arăt în spate. Uite că Bă, se tot aude. să aud chestia acolo, dar spate. nu-i nimic, că m-am dus să mă uit. Eu zic că ar fi Da. cazul să ne Ți-a zis să furăm. nu fii agitat. Tu de ce te agiți? Pentru că mai am o grămadă de mers până la mașină. De-aia. Și În ce? pădure. Se face bez. Ai drum drept și ipotecă, nu te întâlnești Da. cu balaurul. Te Ia, dau o hai. ofrandă. Vrei să vorbești doar cu mine? Nu. Asta este un. Sau poate învăț. un da. S-a stins. Vrei să plecăm? Da, ce a fost asta? Nu mai înveți. Mai am eu. Dă-mi învăț. Mamă ce Vrei să vorbești? Sunt două, stai așa. Pleacă de aici. A zis pleacă de aici. Ok. Nada. Vrei să mai rămân? Nici nu mai trebuie să-mi spun întrebarea, am înțeles, pleacă de aici. Ăsta e un da sau nu? Este un nu. Hai. Este un nu foarte clar. Vrei să rămână doar ea aici? Asta e da, nu? Nu. Asta este un nu. Bă, hai că s-aud. Bun, hai că mai întreb o dată. Vrei să plecăm? Vezi că ți-a închis ăsta. Ce? Păi da, dar văd că încă funcționează. Ce să aude, mă? Ne mai poți da un semn? Dacă vrei să plecăm, să taci din dacă vrei să plecăm de Aș aici, spus pleacă de aici. stinge foarte bățul clar. ăsta. Aude chestii rău în spate. Ce gata. Haide să Aoleu. ne cărăm. Și nu, telefonul meu nu este pe senzor, pe căcat, pe... Se S-a stins stinge. lumânare. Hai. Hai, aprinde lumânarea și hai să plecăm. Aprinde o lumânare, că i-am promis o lumânare a Anei. Ana este pe pace, dar este altceva. Este un strigoi aici care Dar nu se aprinde. ar vrea să fie cu noi și nu poate să fie cu noi pentru că eu nu i-am permis să facă chestia asta. Bă, Așa că hai. acum 20 de minute pe pădure. Hai. Da, mulțumesc, haide. Ce? Haide! Asta se stinge. Că prin preajmă. Sunt încă prin preajmă. Dă-mi, Vă țineți de Ia mână. să mă fac de aici. Vă țineți de mână. Ce bă, daci? Vă țineți de mână, am zis. Gata, s-a terminat. Hai, ține bătute, bă. Pentru o secundă ne ținem un pic de mână. Din momentul ăsta. Ține-mă de mână. Ce căcatul totul, băia. Nu, din momentul ăsta, oriunde am merge, nu ai voie să ne urmărești, să ne atingi, să ne faci un rău sau orice altă formă de a poseda sau de a prinde cumva pe unul din noi. Oriunde am fi. Punct. Da. Nu merg înainte să mă... Deci, bun, băi, fraților, noi plecăm de aici. Am avut activitate pe ăsta, nu știu dacă se vede. Până să plecăm de aici, a zis sunt încă prin preajmă și acum nici n-am plecat și zice diavolul cheamă. Ai mei deja. Dovezi. Da, am destule dovezi. Pot să zic că am avut activitate și deja începe să aud, adică au început să audă foarte multe chestii aici și nu mai de stat. Ne-a spus și pe Spirit Talker plecați de aici. Este un spirit, nu este Ana. Da, nu e Ana, este un strigoi cel mai probabil sau un spirit rău. Nu, este un strigoi. Mi-a zis, Care mi-a ar vrea zis, să ne urmărească, mi-a dar zis nu poate. pe Spirit Talker, mi-a zis diavolul cheamă.
Diavolul cheamă? Da. Sau plecăm. Păi așa mi-a zis acum ultima oară. Și sunt curios dacă mai prindem ceva pe drumul ăsta. Și uite că s-aud sunete în pădure. Știi cum e aia, că în filmele horror, bă, cameramanul nu moare niciodată. Eu sunt și cameraman. Mergem acum. Tu vezi că s-aud chestii în jurul meu? Bă, vino! Vin! Au, ce viteză au! Bă, ăla din spate nu moare niciodată cameramanul. Ideea e că trebuie să mă uit și în față, băieți. Hai! Ce creepy pădure noapte! Nelly. Nelly! Ești cu noi, Nelly? Cine-i Nelly? Mă, am avut foarte multă activitate pe Spirit Talker față de Doftana. Și acolo am avut activitate, dar aici a fost altceva. Se simțea peste tot în jurul nostru și parcă ne urmărește cineva din pădure, voi vedeți? S-aud chestii în jurul nostru și nici n-am plecat. E ceva rău aici. No, bun, băieți, am ajuns și noi la mașină, am ajuns la civilizație. Culmea, Spirit Talker a fost cu noi tot drumul și ne-a mai dat, sunt încă în preajmă, sunt încă aici. Dar mine m-a luat un fior. Da, te-a luat la baltă, nu? Nu m-a luat. Eu n-am înțeles ce ai zis tu. Când am zis eu treaba cu diavolul cheamă. Da. Eu n-am înțeles-o pe aia, Păi nu, dar ți-am zis fix că nu după zic. fix după chestia aia m-a luat un fior. Ideea Ca e, și cum te-ar atinge cineva așa. ceva e 100% Așa. aici. În orice caz, nu uitați să dați like, subscribe și noi ne auzim data viitoare din altă locație bântuită. Pa!